Probabil printre cele mai complicate lucruri este să evaluăm și să selectăm companiile în care urmează să investim. De aceea am creat un playlist special pentru evaluarea companiilor și voi face câte un episod explicativ pentru fiecare termen pe care e nevoie să-l știm. Materialul de astăzi este despre market cap-ul companiilor, adică capitalizarea de piață. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod și ce folosiți? Telefon, calculator, tabletă sau televizor? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Capitalizarea bursieră a unei companii, în engleză market capitalization sau market cap, reprezintă valoarea totală a tuturor acțiunilor companiei aflate în circulație pe piață. Se calculează prin înmulțirea prețului curent al acțiunii cu numărul total de acțiuni aflate în circulație. Market cap este un indicator important utilizat de investitori pentru a evalua dimensiunea și valoarea unei companii. De asemenea, este utilizat pentru a clasifica companiile în diferite categorii pe baza valorilor de piață. Există diverse modalități de a clasifica companiile în funcție de market cap, dar cea mai comună utilizează următoarele categorii. Microcap, companii cu o capitalizare bursieră sub 300 de milioane de dolari. Aceste companii sunt de obicei mai riscante și mai volatile. Small cap, companii cu o capitalizare bursieră între 300 de milioane de dolari și 2 miliarde de dolari. Aceste companii au potențial de creștere, dar pot fi ușor mai volatile decât companiile mai mari. Mid-cap, companii cu o capitalizare bursieră între 2 miliarde de dolari și 10 miliarde. Aceste companii sunt considerate a avea un echilibru între stabilitate și potențial de creștere. Large cap, companii cu o capitalizare bursieră între 10 miliarde și 200 de miliarde de dolari. Aceste companii sunt de obicei mai puțin riscante și oferă o stabilitate mai mare, dar un potențial de creștere mai redus comparativ cu companiile mai mici. Mega cap, companii cu o capitalizare bursieră de peste 200 de miliarde de dolari. Aceste companii sunt cele mai mari și mai stabile, de obicei lideri de piață în industriile lor. Aceste categorii pot varia ușor în funcție de sursa de informații și de piața specifică, dar acestea sunt intervalele generale utilizate în mod obișnuit. Din punct de vedere al investitorilor, capitalizarea bursieră este folosită pentru evaluarea riscului. Companiile microcap și small cap sunt considerate a fi mai riscante decât mic cap și large cap. Acest lucru se datorează faptului că companiile mai mici tind să fie mai volatile și mai puțin lichide pe piață. Companiile cu capitalizare bursieră mai mică au adesea un potențial de creștere mai mare decât cele cu o capitalizare bursieră mai mare. Acest lucru se datorează faptului că companiile mai mici au mai mult spațiu pentru a se dezvolta și a-și crește veniturile. Investitorii pot utiliza criteriul market cap pentru a-și diversifica portofoliile. De exemplu, un investitor ar putea alege să investească într-un amestec de companii, microcap, small cap, mid cap și large cap pentru a reduce riscul general al portofoliului. Există mai mulți factori care pot influența capitalizarea bursieră. O creștere a veniturilor și a profiturilor companiei poate duce la o creștere a market cap-ului. De asemenea, o piață bursieră în creștere poate duce la o creștere a market cap-ului companiilor în general. Schimbările în sentimentul investitorilor față de o anumită companie sau industrie pot duce la o creștere sau o scădere a capitalizării bursiere. De reținut este că atunci când se evaluează o companie pentru investiții, în afară de market cap, este important să se analizeze și alți factori, cum ar fi performanța financiară a companiei, conducerea și perspectivele de creștere. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup de Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână.
Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă apreciați timpul investit de mine pentru a face acest episod și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să vă înscrieți în baza de date pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este EPS-ul și cum putem compara companiile pe care dorim să le adăugăm în portofoliu.